Pasiunea pentru handbal mi-a insuflat-o sora mea și verișoara mea, deoarece ele practicau la acel moment handbalul. M-au luat în curtea școlii și chiar mi-a plăcut acest sport. Lecția pe care am învățat-o în handbal este disciplina. Am avut momente grele în carieră, dar am învățat că trebuie să rămâi concentrat și să muncești indiferent de obstacole. Încerc să le arăt sportivelor mele că nimic nu se obține fără efort și sacrificiu. În timpul carierei mele, handbalul era pus accent pe strategie și tehnică, iar în ziua de astăzi handbalul se joacă în viteză și pe forță. Ce sfat le-ați oferit sportivilor care visează să joace la cel mai înalt nivel? În primul rând să creadă în ele și să nu renunțe niciodată la visul lor, pentru că odată și odată visul lor va deveni realitate. Consider că munca, disciplina, ambiția sunt elementele esențiale unui sportiv. Înfrângerea este o lecție, nu un final. Fiecare antrenament m-a învățat să nu renunț și să devin mai bun. Le spun mereu sportivelor că este important cum reacționează după o greșeală. Cu cât te ridici mai repede și înveți din acea greșeală, cu atât devii mai puternic.